De aceea ai nevoie de o terra nouă sau un nou pământ. În o terra nouă, Eckhart Tolle ne invită într-o călătorie a trezirii spirituale, care poate transforma nu doar viața ta, ci și lumea. Acceptă invitația lui Tolle de a te îmbarca într-o călătorie de trezire spirituală și autodescoperire pentru a-ți dezvălui adevărata esență și scopul în viață. Această carte, prieteni, nu este doar o carte. Rămâne cu tine. Eckhart Tolle îți vorbește direct sufletului. Ești gata să răspunzi la acest apel? De exemplu, învățăturile lui Tolle despre puterea prezentului îi ajută pe oameni să găsească pace în mijlocul haosului. Perspectiva sa asupra ego-ului și a conștiinței de sine a transformat nenumărate vieți. Poveștile reale ale cititorilor care găsesc bucurie și scop fac din această carte una cu adevărat transformatoare. Ego-ul este vocea din capul tău, care îți narează constant viața și interpretează fiecare experiență. Este acea bârfă incesantă care pare să nu se oprească niciodată. Ego-ul prosperă prin comparație, măsurându-ți mereu valoarea în raport cu a altcuiva. Te poate face să te simți superior într-un moment și inferior în următorul. Eckhart Tolle împărtășește povestea unei femei care a căutat constant validare prin realizările sale profesionale. În ciuda succesului ei, se simțea secătuită și neîmplinită. Observarea bârfelor ego-ului fără judecată duce la adevărata libertate. Îți permite să te detașezi de nevoia constantă de validare și aprobare. Când ne detașăm de ego, experimentăm autenticitate, iubire și bucurie. Ne conectăm cu ceilalți la un nivel mai profund, liber de măștile și pretențiile pe care le creează ego-ul. Cum trăim în prezent în viețile noastre aglomerate? Într-o lume care ne cere constant atenția, este ușor să ne pierdem în agitație. Adesea ne îngrijorăm de viitor sau ne gândim la trecut, pierzând frumusețea momentului prezent. O terra nouă ne oferă instrumente practice. Această carte transformatoare oferă perspective și exerciții care ne ajută să fim mai prezenți. Ne învață să renunțăm la gândurile noastre conduse de ego și să îmbrățișăm liniștea interioară. Începe cu conștientizarea, observarea momentului prezent fără judecată. Practicile de meditație și mindfulness pot fi incredibil de utile în cultivarea acestei conștientizări. Savurând lucruri simple, cum ar fi o ceașcă de cafea dimineața sau o conversație. Aceste mici momente pot aduce o imensă bucurie dacă ne permitem să le experimentăm pe deplin. În cartea sa, Tolle împărtășește povestea unei femei care și-a transformat viața practicând prezența. A reușit să își depășească anxietatea și depresia, concentrându-se asupra momentului prezent, găsind pace în simplul act de a respira și a observa împrejurimile. Aceasta creează spațiu pentru pace, bucurie și o conexiune mai profundă. Când suntem prezenți, ne putem conecta cu adevărat cu ceilalți și cu noi înșine la un nivel mai profund. Și acolo, prieteni, se întâmplă magia. Îmbrățișând momentul prezent, deblocăm adevăratul potențial al vieților noastre. Așa că respirați adânc, priviți în jur și lăsați-vă să fiți pe deplin prezenți. Magia vă așteaptă. Eckhart Tolle, un renumit profesor spiritual și autor, a influențat profund domeniul spiritualității. Cealaltă lucrare seminală a sa, Puterea prezentului, a ghidat milioane de oameni către un mod de viață mai conștient și prezent. Prin învățăturile sale, Tolle continuă să inspire oamenii să găsească pace și împlinire în momentul prezent. O terra nouă conectează trezirea personală la o schimbare colectivă a conștiinței. Tolle ne amintește că suntem cu toții interconectați. Acțiunile noastre au un efect de undă. De asemenea, el împărtășește cum comunitățile se reunesc pentru a se sprijini reciproc în timpul crizelor. Aceste acte de bunătate și unitate demonstrează cum schimbarea interioară poate vindeca lumea. Creăm o lume mai iubitoare și mai pașnică. Eliberarea de tiparele egotice nu este ușoară, dar o terra nouă oferă instrumente practice. Aceste instrumente ne ajută să recunoaștem influența ego-ului asupra gândurilor și acțiunilor noastre. Devenind conștienți de aceste tipare, putem începe să le demontăm. De exemplu, Tolle împărtășește povestea unui bărbat care a reușit să-și depășească nevoia egotică de control și putere și să găsească adevărata fericire, predându-se momentului prezent și acceptând lucrurile așa cum sunt. Observarea gândurilor și emoțiilor fără judecată creează spațiu între noi și gândurile noastre.
Acest spațiu ne permite să ne vedem reacțiile pentru ceea ce sunt, temporare și nu neapărat o reflectare a adevăratului nostru sine. În acest spațiu începe transformarea. Renunțarea la atașamentul față de rezultate și posesiuni ne deschide către posibilități. Când renunțăm la strânsoarea noastră rigidă asupra modului în care ar trebui să fie lucrurile, invităm noi oportunități și experiențe în viețile noastre. Acest act de a renunța este eliberator și împuternicitor. Devenim mai flexibili, adaptabili și rezistenți. Această flexibilitate ne permite să navigăm provocările vieții cu mai multă ușurință și grație. Învățăm să ne îndoim fără să ne rupem, să curgem cu curenții vieții, mai degrabă decât să ne opunem lor. Schimbarea perspectivei pentru a recunoaște interconectarea noastră promovează compasiunea și iubirea. Când ne vedem ca parte a unui întreg mai mare, devenim în mod natural mai empatici și mai grijuli. Această schimbare de perspectivă poate transforma relațiile și comunitățile noastre. Durerea și suferința pot fi catalizatori pentru trezire. Eckhart Tolle împărtășește cum propria sa suferință intensă a dus la o trezire spirituală profundă. Rezistența la durere îți dă mai multă putere, dar întoarcerea către ea cu curiozitate duce la transformare. Tolle descrie cum acceptarea suferinței sale i-a permis să o transcendă și să găsească pacea interioară. Devenim cele mai bune versiuni ale noastre prin provocările noastre. Corpul durerii este o acumulare de durere emoțională veche. Ego-ul folosește corpul durerii pentru a-și întări identitatea. De exemplu, Tolle descrie cum o persoană ar putea reacționa cu furie intensă la un inconvenient minor, deoarece corpul său al durerii este declanșat. Detașarea de corpul durerii duce la adevărata libertate. Tolle împărtășește povestea unei femei care, prin mindfulness, a reușit să-și observe corpul durerii, fără să se identifice cu el, ajungând la un profund sentiment de pace. Trăim într-o lume a zgomotului și a distragerii constante. În cartea sa, Eckhart Tolle ne arată cum să găsim pacea în mijlocul haosului. El povestește întâmplări reale ale unor persoane care și-au transformat viețile prin mindfulness. Acest mesaj este mai relevant astăzi decât oricând. Lăsați înțelepciunea sa să vă ghideze și să trezească ceva adânc în voi. Tolle împărtășește povestea unui om de afaceri care a reușit să găsească pacea interioară și împlinirea, schimbându-și atenția de la succesul extern și posesiunile materiale la creșterea interioară și trezirea spirituală. Cu toții avem un dar unic de împărtășit cu lumea. O terra nouă ne arată puterea de a alege bucuria. Tolle împărtășește povestea unui cuplu care a reușit să-și transforme relația renunțând la nemulțumirile și resentimentele trecute și învățând să comunice și să se conecteze unul cu celălalt într-un mod mai autentic și iubitor. Pășește în puterea ta și îmbrățișează-ți adevăratul sine. Transformarea este o călătorie de o viață, cel mai bine parcursă alături de alții. Împărtășește ceea ce ai învățat cu prietenii, familia sau o comunitate spirituală. Împreună, amplificăm puterea acestor învățături. Creăm un efect de undă al transformării. Începeți călătoria acum, practicând prezența și atenția în viața de zi cu zi. O terra nouă oferă o hartă către o viață mai împlinită. Este o chemare la trezirea la adevăratul nostru sine și la trăi dintr-un loc al prezentului. Autorul împărtășește povești ale unor persoane care și-au transformat viețile îmbrățișând prezentul. Ce vei face tu cu această viață prețioasă? Alegerea este a ta! Vocea ta contează! Spune-ne în comentarii care a fost cea mai importantă învățătură din acest videoclip. Ai citit cartea sau plănuiești să o citești? Ne-ar plăcea să auzim părerea ta. Și dacă există un subiect, o carte sau o idee pe care ai dori să o explorăm în următorul nostru videoclip, împărtășește-o cu noi. Suntem întotdeauna deschiși la sugestiile tale. Nu uita să apeși pe clopoțelul de notificare când te abonezi, astfel încât să fii primul care află când încărcăm conținut nou. Să construim o comunitate de indivizi curioși, atenți și inspirați. Împreună putem crea ceva cu adevărat uimitor.